Salvatore, eu sunt Raul și da, de data asta este fără facecam și da, jucăm Legacy of Discord și da, este primul episod și da, să deschidem și da, cam acesta sunt eu, mi-am luat 200 de gemuri, că nu sunt permanente și da, aș vrea să vedem la arena, dar nu pot, că știți. Și da, am level 32, surăgușii și da, hai să vedem profilul ăsta. Că da un duel. Dar e nașpa că surăgușii și să o iei așa nașpa. Merem pe aici. Deci la Mystic Chest la Orat Chest. Altfel de stone. What? Am picat un coin. Diamond. Ok. Am chiar nevoie pentru că aici mai am chiar foarte puțin. Poate să spun și am nu aripi noi, dar eu am astea și da, petul meu. Am două peturi, stau să vi le arăt. Unul este un scorpion și da, l-am și eu, dar ăsta e mai bun. Aș face level, dar am pet stone. Stai să mi arată unde găsesc pe stone. Pet stone. Că eu nu prea găsesc pet stone de obicei. Ok. Stai putem mai la shop. Da, uite, numai că mă duc să iau copii. Nu pot copii. Nașpa. Atunci, hai că eu dai, mă. Pet stone. Deci asta. Trebuie să un costum. Iau doar 3. Creditele 10 sau bar nu am, dar e bine și așa. Hai să vedem dacă putem să îl batem pe la battle. Hai să vedem cât din ăla trebuie. Trebuie primit 34 de mii viață. Atunci o să căutăm unul pe aici să-i dăm duel. Hai vedem asta. Să-i ținem pe mine. Nu, bun. Merem să vedem să ne ținem. Savage member și Tordon să mă las să dau duel cu tine. În fine. Ok. Că nu au problemă. Dă un duel. Ăsta n-are măcar 20 de biar.
Cum s-o zice, nu? Cred că e biat, nu, ba nu. Uitați, îl bate lupul. Sau ce-o fi. Bang. Ți place așa că e slow motion când nu-l omori. De cred că e și în alte. Da. Și la challenge-uri. Nu. Da, și la challenge-uri. Mă duc puțin aici și mă bag la refine că... Care e helmetul meu? E helmetul meu! Era... E la mine. Nu, asta e la helmet din ăla. Ia un din ăsta și plus de... Asta vreau să fac. Blacksmith. Da, refine. Armor, Adam. Cumpăr cu Arcanite. Dau refresh. Încă unul. Ai un armor R1, dai. Hai, mă, te rog. Hai, mă. Uite. Și am făcut o plus 2. Ăștia. I-am cădut și pe ăștia. Level 1. A, era... În fine. Muram sus un... Ma. Tot mie și mereu l-am văzut. Ceas. A, 8. Nu mai târziu. Nu, nici. Și de-aia sunt la chapter 4. Hai, ce m-am dat cu codul, că m-am avitat și mi-a curs sânge. Eu am picat de pennyboard. Și am jurat că nu o să mai dau în viața mea pe pennyboard. Și chiar nu o să mai fac. Adică doar cu n-alea care îmi pun pe coduri. Protectare. Sau cum s-o numi. Nu, de aici. Uite-l pe tip. Astea cu power up sunt bune. Mamă, damage dau. Aoleu, trebuie să fug. Ua! Nu, ce fain, trece așa prin el. Ca și cum ai zice că, bă, trec prin burta lui ăsta. Ce fain am făcut? Eu știu să-ți încarce puține. Hai, boss, hai, boss. Wow.
Hai mă, lupele, dă. Hai mă, lupule, dă-i. Wow, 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 wow. Wow. Mai am puțin HP. Hai mă, hai mă. Nu! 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 Hai mă, mai avea puțin HP. Am mai să încărca puțin de HP. Tu. O să mai fac eu niște biar, eu așa zic, habar cum se pronunță. O să mai duc pe la betul. O să mai dau duelul ca să nu. Hai să căutăm unul care e mai bun. Ia. Ce bine, bun. Încă unul. Am făcut unul mai bun. Dar nu-mi place vocea asta mea, că e așa răgușită. Zic că am 50 de ani. Doamne. Stai, scorpion, what? Eu am un lup. Deci eu imaginat. Bing. Te fac praf, te fac praf. O dai că durei cu KO. Direct. Mă voi băga și niște fulgere ca să fiu șmecher. Mamă, ce video a sunat asta. 32. Savage member. Am 34 de mii și costum super șmecher. Costumul ăsta. Mă. Pe cine să căutăm noi? Ia. Asta le are pe zero. Ce ușor îl fac. Are nu nimic VR. Lol. Ce ușor l-am bătut. Și nu cred că mi-a dat cam nimic. Dar vin. Dar nu cred că îți dă ceva. Trec mult la shop. Dacă face rost de niște ricoaie, asta mi le ia. Nu. Am una din asta și una din asta. Deci așa, uite, că un fel de hypernet. Acolo așa, lava. Vedeți că la mine eu când am pus cu alb. Mersi de altă night. Eu chiar îi folosesc. Defy sau în fine. Aceea merge și puțin la backpack. Să iau eu
astea. Am nevoie de astea. Și abar am ce să fac cu ele. Ce le gândesc. Abar nu am. Cred că îmi fac rău. Lol. M-am prins. Nu pot să le pun la... Cred că mai am ceva jos de n-am văzut. E jos. Pentru... Ce fac asta? Ok. Mă duc înapoi că... Ca să-mi iau... Chiar nu știu cum mă duc. Cum îl fac rang mai mare? Gata, n-am făcut. De rang 6, bun. Am un din ăsta de rang 6. Come on. Ce am ăsta? Da, nu, un din ăsta. Ui, mare pe ce fac albar. M-am muat așa. Pam, pam, pam. Ce coadă are asta? Asta are coadă de pește. Fain asta. Asta vreau să știu. Eparent. Nu. N-am făcut niciodată. N-aș face niciodată chestia aia. Ce? Wow. Aha. Lol. Am nu știu cum să întrebat încă știi piese din alea ca să fac la limbi. Nu știu să mai fac pești. Ia aici. Scătă unul că dăm de el cu el. Sau mereu aici. Nu a început. Să vezi. Hai să mergem să căutăm acolo prin central. Acolo e... Nu. Sunt mai mulți. De aici. Ia, ăla. Mă. Mă-l bat. 14.000. Ia. Săracul bat prea repede. Vedem caschile astea. Și pe ăsta bat repede. Lol, ce-am făcut? Tot ăsta nu știu. De ce mi-a scăzut biarul ăla? În fine, nu știu dacă zici chiar așa.
acolo e sticla. De tot sticla. Da, cred că e sticla. Oare nu-i bine făcut jocul. Hai mă! A fost acest son, nu uitați să apăsați pe like. Eu am fost Raul. Ne vedem la data viitoare. Hai, pa, pa.